cândva în viitorul apropiat. Evenimentele petrecute astăzi sunt nemai întâlnite. Pe măsură ce râurile și pârâurile se apropie de cota de inundații, mii de oameni sunt încă fără putere în urma teribilelor tornade. 3 cicloane au lovit în sudul orașului, iar acum se simte o zguduire. Cred că tocmai se produce un cutremur. N-am mai văzut un climat meteorologic atât de oribil. Vă sfătuiesc să vă refugiați imediat. Uite, mămico, e Isus! Cărțile profeției biblice au fost mult timp învăluite în mister. Texte antice, numere criptice, imagini simbolice, toate descriind evenimente apocaliptice teribile care urmau să se întâmple în curând. E posibil să înțelegem cu adevărat semnificația lor? Ce este semnul fiarei? Este, așa cum spun unii, un chip electronic implantat sub piele sau chiar ceva mai subtil? Dar ce se poate spune despre Anticrist? Și-a făcut deja apariția acest sinistru dușman al lui Dumnezeu? Sau încă așteaptă în umbră? Vor fi niște atacuri teroriste, cele care vor declanșa zguduirea finală a Pământului? Vom fi martori ai ororilor Armagedonului și a celor 7 plăci finale? Ce trebuie să știm pentru a evita să fim lăsați în urmă la venirea Domnului? Vom recunoaște ultimele zile și vom ști la ce să ne așteptăm? Ceea ce veți experimenta va descoperi ceea ce spune Biblia cu adevărat despre evenimentele din timpul sfârșitului. Însoțiți-mă acum spre a descoperi lucruri uimitoare care se află în spatele evenimentelor finale ale profeției biblice. Evenimentele finale ale profeției biblice. Semnele sfârșitului. Tu însă, Daniele, ține ascunse aceste cuvinte și pecetuiește cartea până la vremea sfârșitului. Atunci mulți o vor citi și cunoștința va crește. Sfârșitul lumii chiar se va întâmpla? Dacă da, când? Aceasta este una dintre cele mai importante și misterioase întrebări a tuturor timpurilor. Profetul Daniel a profetizat cu claritate că chiar înainte de sfârșitul lumii vom fi martorii unei creșteri dramatice a cunoașterii. S-a întâmplat asta? Gândiți-vă, de exemplu, la modul dramatic în care mijloacele de transport au evoluat în timpurile moderne. Timp de 6.000 de ani, omul s-a deplasat cu o viteză nu mai mare decât a celui mai rapid cal. Astăzi, călătorii care au durat luni de zile se fac în minute. Într-o singură generație, computerul a produs schimbări pe care strămoșii noștri nu și le-au putut vreodată imagina. Dar o interpretare mai exactă a acestui verset se referă la faptul că va crește cunoașterea legată de cărțile profetice. Și conform prorociei, și acest lucru s-a întâmplat. Dar scrierile lui Daniel nu sunt singurele din Biblie care vorbesc despre evenimentele ultimelor zile. Ce alte lucruri interesante am putea descoperi ascunse în textele antice ale Scripturii?
Veți auzi de războaie și vești de războaie. Vedeți să nu vă înspăimântați, căci toate aceste lucruri trebuie să se întâmple. Dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Și pe alocuri vor fi cutremure de pământ, foamete și ciumă. Dar toate aceste lucruri nu vor fi decât începutul durerilor. Cineva ar putea să privească rapid în jurul globului și să vadă că atât forțele politice cât și cele naturale au făcut din lumea modernă un loc tot mai periculos în care să viețuiești. Gândiți-vă la aceasta. În ultima 100 de ani, Pământul a trebuit să îndure 2 războaie mondiale și alte numeroase conflicte majore, asta fără să amintim dezvoltarea terorismului internațional. Adăugați la această creșterea pronunțată a dezastrelor naturale, incluzând cutremure, incendii, inundații, tornade, furtuni ucigașe și condiții climaterice ciudate. Toate acestea continuând să aducă dezastrul pe planeta Pământ. Uimitor, apostolul Ioan a profetizat că un alt semn al ultimelor zile va fi capacitatea omului de a distruge planeta. În Apocalipsa 11 cu 18, el a spus că va veni timpul când Dumnezeu îi va distruge pe cei ce distrug Pământul. Este clar că această profeție a fost împlinită. Timp de secole, omul a putut doar să arunce cu săgeți sau ghiulele de tun spre inamic. Astăzi, însă, posedăm arme devastatoare care pot cu repeziciune să distrugă viața pe planetă. De fapt, Iisus chiar a profetizat că dacă revenirea sa ar fi amânată, nicio ființă nu ar supraviețui. Hristos a avertizat că va trebui să ne confruntăm cu toate aceste pericole, dar că acestea vor fi doar începutul sfârșitului. Este posibil să existe anumite lucruri pe care omul să le folosească pentru a declanșa evenimentele finale? Să știi că în zilele din urmă vor fi vremuri grele, căci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, hulitori, neascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlavie, fără dragoste firească, neînduplecați, clevetitori, neînfrânați, neîmblânziți, neiubitori de bine. Oricine a trăit în ultimii 10 de ani nu poate nega înspăimântătoarea decădere morală a societății. Fiecare generație a împins tot mai mult limitele comportamentului acceptabil. În consecință, fiecare generație îi succede celelalte, operând la un nivel inferior al standardelor morale față de precedenta. Și din nefericire se pare că nu există o limită a acestei tendințe rușinoase. În zilele lui Noe, decăderea morală cronică a condus la distrugerea globală prin potop. În zilele lui Lot, depravarea Sodomei și a Gomorei a condus la anihilarea acestor cetăți prin focul venit din cer. Ce s-a întâmplat în zilele lui Lot se va întâmpla Aidoma. Oamenii mâncau, beau, cumpărau, vindeau, sădeau, zideau, dar în ziua când a ieșit Lot din Sodoma, a plouat foc și pucioasă din cer și i-a pierdut pe toți. Tot așa va fi și în ziua când se va arăta Fiul omului. La fel, în zilele noastre este posibil ca imoralitatea și perversiunile să cheme încă o dată judecățile cerului. Odată cu declinul moral al societății, Biblia avertizează că în ultimele zile va avea loc o creștere dramatică a fenomenelor spiritiste și oculte. Dar Duhul spune lămurit că în vremurile din urmă, unii se vor lepăda de credință ca să se alipească de duhuri înșelătoare și de învățăturile dracilor. Practica comunicării cu morții, interzisă mult timp de Scriptură, devine cu repeziciune acceptabilă în bisericile moderne. Programele TV și filmele care prezintă vrăjitoria și temele oculte au devenit extrem de populare, în special în rândul tinerilor. În ciuda acestei creșteri galopante a spiritismului și imoralității, Biblia ne învață că acolo unde păcatul se înmulțește, harul se înmulțește și mai mult. Și astfel ajungem la un punct luminos al zilor din urmă, la promisiunea lui Isus, că chiar înainte de revenirea sa, Evanghelia va fi vestită în lumea întreagă. Evanghelia aceasta împărăției va fi propovăduită în toată lumea, ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul.
Sarcina ce odată părea insurmontabilă, aceea a comunicării Evangheliei spre cele 4 colțuri ale pământului, devine tot mai rapid o realitate. Prin misionari, cărți, casete, transmisiuni prin satelit și internet, lucrarea Evangheliei este accelerată peste tot în lume. Mesajul salvării n-a avut niciodată o răspândire mai largă decât astăzi. Biblia descoperă faptul evident că trăim în zilele finale ale Pământului. Creșterea în cunoaștere, instabilitatea globală, declinul moral, interesul exploziv pentru fenomenele oculte, toate certifică faptul că sfârșitul este aproape. Semnele finale se împlinesc cu repeziciune. Dar mai sunt și alte aspecte. Biblia avertizează că forțele oponente ale binelui și răului vor conduce în cele din urmă lumea spre bătălia de la Armagedon. Într-un moment din viitorul apropiat, anumite crize globale necunoscute vor scufunda întreaga planetă în cele mai terifiante evenimente pe care lumea le-a văzut vreodată. Pentru că atunci va fi un necaz așa de mare, cum n-a fost niciodată de la începutul lumii până acum și nici nu va mai fi. Ce catastrofă va declanșa această criză finală și când va avea loc? Ar putea fi un act terorist devastator? O prăbușire economică internațională? Poate chiar un cutremur, un asteroid sau alt eveniment cataclismic? Poate e o calamitate chimică sau o plagă biologică mortală? Poate chiar o combinație a acestor dezastre? Dar în timp ce Biblia nu descoperă cu exactitate acest eveniment critic, ea descoperă scenele dramatice care vor urma. În următoarea secțiune veți afla mai multe despre aceste uimitoare evenimente finale, evenimente șocante pe care chiar majoritatea creștinilor nu este pregătită să le întâmpine. Lumea polarizată. Când începe marea strâmtorare, liderii mondiali se străduiesc să facă față tuturor acestor calamități. Între timp, creștinii sinceri față de Dumnezeu experimentează o revărsare a puterii Duhului Sfânt. După aceea am văzut pogorându-se din cer un alt înger și pământul s-a luminat de slava lui. Această mare putere care iluminează poporul lui Dumnezeu este Duhul Sfânt. Cu o sinceritate sfântă, ei dau mărturie în favoarea lui Dumnezeu, chemându-i pe cei din biserici la reformă și pe cei pierduți la Dumnezeu. Ei rămân ferm lângă cuvântul lui Dumnezeu și îi cheamă pe toți să se pocăiască de păcatele lor și să respecte poruncile lui Dumnezeu. O atmosferă de deșteptare se simte în lume peste tot și Duhul Sfânt aduce pastori și membri laici să lucreze deopotrivă cu hărnicie pentru salvarea sufletelor. Pe măsură ce lucrarea Duhului Sfânt devine tot mai accentuată, se intensifică și manifestările oculte. Demoși înșelători se arată multora pretinzând că ar fi cei dragi care au murit sau sfinții din timpurile biblice. Acești demoni vorbesc despre pace și speranță în timp ce prezintă doctrine care conțin erori subtile și periculoase. Biblia avertizează cu privire la ei. Acestea sunt duhuri de dragi care fac semne nemaipomenite. Cum vă puteți imagina singuri, aceste manifestări supranaturale au o mare influență asupra oamenilor și puțini sunt aceia dispuși să le condamne. Până în acest moment, familii și biserici au fost ineficiente în a stăvili valul tot mai mare al nelegiuirii globale. În mijlocul acestor frământări politice, morale și de mediu, oamenii caută cu disperare o modalitate eficientă de a stăvili valul imoralității universale. Liderii religioși și politici, constrânși de împrejurări dramatice, fac apel la măsuri legale mai aspre, care să restaureze principiile evlaviei și pacea pe pământ. Ca rezultat al acestei presiuni greșite, guvernul validează legi care contravin în mod direct legii lui Dumnezeu. Dar nu este pentru prima dată în istorie când se întâmplă așa ceva. Poate vă amintiți relatarea cunoscută din Daniel 3, când regele babilonian Nebucadnețar a poruncit tuturor să se plece și să se închine uriașului chip de aur pe care îl făcuse. Totuși, 3 tineri evrei au știut că porunca aceasta contravenea în mod direct poruncii a doua privitoare la idolatrie. Hotărâți să-i rămână credincioși lui Dumnezeu, ei au refuzat să se plece în fața statuii. Regele s-a înfuriat și a poruncit ca tinerii să fie aruncați într-un cuptor încins, dar Dumnezeu a intervenit în mod miraculos, salvându-le viața.
Mai este și relatarea despre Daniel în groapa leilor. Vă amintiți că regele Darius a dat un decret ca timp de 30 de zile nimeni să nu se închine vreunui zeu, ci doar lui regelui. Dar Daniel știa că asculta de cerințele acestui decret ar fi însemnat să calce prima poruncă din legea lui Dumnezeu. Așa că Daniel a continuat curajos obiceiul său de a se ruga zilnic lui Dumnezeu în mod deschis, chiar dacă prin aceasta a riscat viața. Dușmanii lui Daniel au raportat imediat regelui această încălcare a decretului său, iar regele, după multe ezitări, a lăsat ca slujitorul său credincios să fie coborât în groapa leilor. Dar încă o dată puterea lui Dumnezeu s-a manifestat în viața lui Daniel prin cruțată în mod miraculos. La fel ca în zilele din vedenie, Apocalipsa prezice că o putere a răului va constrânge guvernele lumii să dea legi privitoare la modul în care oamenii trebuie să se închine lui Dumnezeu. La suprafață, aceste legi par să promoveze moralitatea, dar în realitate ele pregătesc lumea pentru a adopta semnul fiarei și a-l întâmpina pe Anticrist. Căci se vor scula Hristoși mincinoși și proroci mincinoși, vor face semne mari și minuni până acolo încât să înșele, dacă va fi cu putință, chiar și pe cei aleși. În timpul acestei crize adânci, când lumea caută cu disperare eliberarea și stabilitatea globală, ajutorul vine dintr-o manieră uluitoare. În diferite locații, peste tot în lume se aude strigătul: Iisus vine! Iisus s-a întors! O ființă radiantă, harismatică, apare pretinzând a fi Fiul lui Dumnezeu. O armată de reporteri se adună pentru a vedea această entitate supranaturală făcând minuni. Ei îl aud repetând unele dintre cuvintele pe care Iisus le-a rostit în Scripturi. Acest eveniment este transmis lumii întregi prin satelit și milioane de oameni, în mod eronat, consideră că această apariție la TV împlinește cuvântul biblic și orice ochi îl va vedea. Multe religii așteaptă cu nerăbdare un salvator, iar această ființă strălucitoare pare a fi răspunsul oferit rugăciunilor lor. Dar Biblia a avertizat în 2 Corinteni că Satana are capacitatea de a se preface într-un înger de lumină. E trist faptul că nu pe Iisus îl întâmpină oamenii cu brațele deschise, ci pe Satana, travestit ca Fiul al lui Dumnezeu. Prin aceasta, diavolul e în stare să-i unească pe toți oamenii din lume și să reafirme sistemul său contrafăcut de închinare. Și astfel, diavolul realizează cea mai mare înșelăciune de care a avut parte omenirea. Închiderea harului. Înșelăciunea Satanei se dovedește a fi o puternică forță motivatoare în lume. Cei mai mulți lideri spirituali îl acceptă pe marele impostor și totodată sistemul fals de închinare pe care el îl promovează. Pe măsură ce calamitățile globale se intensifică, liderii bisericilor socotesc că nu trebuie să se piardă timpul și că lumea trebuie constrânsă să adere la doctrinele acestui Mesia contrafăcut. Aici este răbdarea sfinților care păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința lui Iisus. Nu toți sunt înșelați. Câțiva înțeleg că Biblia avertizase cu privire la această înșelăciune uimitoare și ei știu că scopul acestui fals Mesia este de a îndepărta pe oameni de poruncile lui Dumnezeu. Dar nu e prima dată când Satana s-a înfățișat ca un înger de lumină. Când Iisus a fost ispitit în pustie, Satana i s-a arătat deghizat ca mesager glorios din partea lui Dumnezeu. Dar diavolul și-a descoperit adevărata identitate atunci când l-a ispitit pe Iisus să nesocotească cuvântul lui Dumnezeu. Și așa, încă o dată, folosind tactici similare, diavolul încearcă să înșele lumea, determinând-o să nesocotească legea lui Dumnezeu. Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni, căci sau va urî pe unul și va iubi pe celălalt, sau va ținea la unul și va nesocoti pe celălalt. Lumea este condusă spre un moment al deciziei. Hristosul fals și tendința globală polarizează lumea în două grupări distincte. Cei care urmează Biblia și cei care urmează fiara. Neliniștea umple inimile oamenilor și religia este subiectul suprem în mintea fiecărui om.
La radio și TV, precum și în dezbateri la tribunale, urmașii adevărați ai lui Dumnezeu sunt aduși în fața liderilor lumii, unde ei dau o puternică și elocventă susținere biblică a deciziei lor de a se opune sistemului fals de închinare pe care masele vor să-l impună. Poruncile lui Dumnezeu și punctele cele mai importante ale actului adevărate închinări se află în centrul atenției fiecarei discuții. Mișcați de puterea Duhului Sfânt și de argumente convingătoare, mii de persoane peste tot în lume părăsesc bisericile lor lipsite de viață și au poziție de partea nepopularilor, dar adevăraților urmași lui Isus. Întrebarea: ar trebui să ascultăm de Dumnezeu sau de oameni, tradiția sau Scriptura, polarizează întreaga populație a lumii în unul din cele două grupuri. Pe de o parte, sunt cei care primesc sigiliul lui Dumnezeu, iar pe de altă parte sunt aceia care primesc semnul fiarei. Cine este nedrept să fie nedrept și mai departe. Cine este întinat să se întineze și mai departe. Cine este fără prihană să trăiască și mai departe, fără prihană, și cine este sfânt să se sfințească și mai departe. Acest text din Apocalipsa prezice următorul eveniment prin care fiecare bărbat, femeie sau copii vor lua o decizie definitivă pentru sau împotriva lui Hristos. De partea lui Dumnezeu sunt aceia care se bazează cu credincioșie pe cuvântul Său, în ciuda opoziției intense. Pe partea cealaltă sunt aceia care îmbrățișează tradițiile religioase ale omului. Tot așa cum ușa de la arca lui Noe a fost sigilată chiar înainte de potop, ușa Harului este în cel din urmă închisă lumii și Harul lui Dumnezeu nu le mai este disponibil celor pierduți. A doua venire a lui Hristos este iminentă, dar mai întâi lumea va experimenta cea mai devastatoare serie de plăgi care a lovit vreodată umanitatea. Și am auzit un glas tare care venea din templu și care zicea celor 7 îngeri: duceți-vă și vărsați pe pământ cele 7 potire ale mâniei lui Dumnezeu. Cel dintâi s-a dus și a vărsat potirului pe pământ și o rană rea și dureroasă a lovit pe oameni care aveau semnul fiarei și care se închinau icoanei ei. Speranța că lucrurile se vor îmbunătăți se năruie pe măsură ce ultimele 7 plăgi ale Apocalipsei încep să cadă pe pământ într-o succesiune rapidă. Acestea sunt cele mai teribile lovituri pe care le-a văzut sau le va vedea vreodată omul. Prima plagă este o rană extrem de dureroasă, care apare și produce o suferință îngrozitoare celor pierduți. 6 alte plăgi, mai devastatoare, urmează cu repeziciune. Apa mării și a râurilor se transformă în sânge. Soarelui este oferită puterea de a-i pârjoli pe oameni cu o căldură intensă. Pe măsură ce plagă după plagă lovesc, teroarea se instalează în lume și oamenii sunt loviți de panică. În această perioadă de timp, unii dintre cei salvați găsesc adăpost în locuri pustii și sigure, unde sunt protejați de Îngerul lui Dumnezeu, care se îngrijesc de nevoile lor. Alții sunt aruncați în închisori singuratice. Deși par a fi uitați de oameni, ei nu sunt uitați de Dumnezeu. Cei credincioși lui Dumnezeu sunt ocrotiți de plăgi în același fel în care copiii lui Israel au fost ocrotiți în timpul plăgilor care au lovit Egiptul. Acum cei credincioși trec într-un timp răscolitor, de cercetare sufletească. În mintea lor este permanent gândul: suntem noi împăcați cu Dumnezeu? În final își găsesc pacea încrezându-se în promisiunile lui Dumnezeu. Și balaurul, mâniat pe femeie, s-a dus să facă război cu rămășița seminței ei, care păzesc poruncile lui Dumnezeu și țin mărturia lui Isus. Convinși de Hristosul cel fals, nefericiții cei pierduți cred că singura lor speranță de a găsi eliberare de plăgile devastatoare constă în a-i elimina pe cei care li se opun. Așa că se ia hotărârea ca poporul lui Dumnezeu, care se ține cu încăpățânare de Scripturi, să fie căutat și exterminat într-o zi anume. Astfel, pe tărâmul bătăliei spirituale sunt aceia care urmează tradițiile oamenilor și se închină fiarei, înfuriați împotriva acelora care îl iubesc pe Isus și păzesc poruncile sale. Aceasta este bătălia finală a Armagedonului. O lume rea, nelegiuită, a atins în cele din urmă limitele răbdării lui Dumnezeu și este timpul ca El să ia poziție și să-și salveze copiii credincioși. Regele se întoarce.
La miezul nopții s-a auzit o strigare: Iată mirele, ieșiți în întâmpinare! În ora cea mai întunecată, îndelung așteptata speranța a veacurilor devine acum realitate. Vocea poruncitoare a lui Dumnezeu este auzită spunând: S-a sfârșit! Vocea sa atunătoare cutremură cerurile. Apoi se produce un puternic cutremur care semnalizează apropierea unei armate cerești numeroase. Copiii lui Dumnezeu, adineauri palizi și hărțuiți, acum se ridică în fața opresorilor lor, învăluiți într-un curcubeu radiant. Fețele lor strălucesc, pentru că ei știu că răscumpărătorul lor și imensa lui armată de îngeri vin ca să ia acasă. Iată că El vine pe nori și orice ochi îl va vedea, și cei ce l-au străpuns, și toate semințiile pământului se vor boci din pricina Lui. Aceasta nu este o răpire secretă, cum poate ați auzit pe unii spunând, ci fiecare persoană de pe planetă este martora al acestui eveniment minunat și cei mai mulți sunt îngroziți de el. Cei răi fug disperați la stânci și la peșteri, încercând în zadar să se ascundă de Sfântul Rege care vine. Și așa cum a promis Iisus, oamenii răi care au avut un rol proeminent în procesul și crucificarea sa, sunt înviați din mormintele lor pentru a-L vedea venind în nor de slavă. Căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va pogorî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. O trâmbiță puternică este auzită răsunând prin ceruri și vocea puternică a Salvatorului îi cheamă pe sfinții adormiți din toate veacurile spunând: Treziți-vă, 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 voi cei care dormiți în țărână, și ridicați-vă! Pe toată suprafața pământului o mare armată de sfinți se ridică din paturile lor de țărână. Se arată acum în trupuri tinere, glorificate și nemuritoare, fără nicio urmă de boală sau diformitate. Apoi, cei care au trăit în timpul de strâmtorare sunt și ei transformați. Într-o clipă le sunt oferite trupuri noi, frumoase și nemuritoare. Nelegiuiții se uită îngroziți la această priveliște uimitoare. Apoi noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh, și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Cu lumea care rămâne în urma lor în convulsii, răscumpărații pământului își iau zborul și se ridică deasupra distrugerii. Ei se înalță printre nori de îngeri pentru a se lătura Salvatorului lor. Durerea, păcatul și suferința rămân pentru totdeauna în urma lor. Vălul care e separat de Domnul lor e îndepărtat pentru totdeauna și ei îl privesc pe Dumnezeul lor și pe îngerii cerești față către față. Cei pe care îi va ucide Domnul în ziua aceea vor fi întinși de la un capăt al pământului până la celălalt. Nu vor fi nici jeliți, nici adunați, nici îngropați, ci vor fi un gunoi pe pământ. Haosul domnește pe planetă peste cei lăsați în urmă. În mijlocul uraganului de demoni dezlănțuiți au locul tremure, oceanele se agită, insule se surpă și nori negri furioși bombardează pământul cu o grindină gigantică. Nelegiuiții care au reușit să supraviețuiască acestor catastrofe sunt curând distruși de strălucirea prezenței Domnului Isus. Trupurile lor zac răspândite pe toată suprafața planetei răvășite. Pentru prima dată de la crearea sa, Pământul este acum în totalitate lipsit de viață umană. Doar Satana și îngerii săi căzuți sunt lăsați în urmă pentru a vedea rezultatele răzvrătirilor. Mileniul. Apoi am văzut pogorându-se din cer un înger care ținea în mână cheia adâncului și un lanț mare. El a pus mâna pe Satana și l-a legat pentru 1000 de ani. Înconjurați de lumea pe care au ruinat-o, Satana și îngerii lui sunt legați pe pământ pentru 1000 de ani.
Ei sunt prizonieri pe această planetă întunecată și pustită. Singur, cu demonii săi, Satana e obligat să aștepte și să se gândească la pedeapsa lui viitoare. De fiecare parte, el vede orașe distruse, păduri pârjolite și oase uscate. Toate sunt rezultatele teribile ale războiului său împotriva cerului. Legat ca într-o uriașă fântână fără fund, fără să aibă pe cine ispiti sau manipula, Satana este absolut nefericit. Și am văzut niște scaune de domnie și celor ce au șezut pe ele li s-a dat judecata. Ei au înviat și au împărățit cu Hristos 1000 de ani. În timp ce Satana este lăsat să-și contemple soarta, cei răscumpărați se bucură de slava de nedescris a cerului. Fiecare își întâlnește îngerul păzitor, care răspunde întrebărilor privitoare la viața lor de pe pământ. Apoi Dumnezeu, într-un act de transparență finală, îi invită să participe la judecată, deschizând în fața lor toate înregistrările privitoare la cei pierduți. Cei răscumpărați au acum oportunitatea de a vedea ei înșiși de ce anumiți oameni pe care s-ar fi așteptat să-i vadă în ceruri nu sunt acolo. Gândurile ascunse ale celor pierduți sunt expuse cu claritate și vărul este dat la o parte, lăsând să se vadă luptele spirituale care s-au purtat pentru fiecare suflet. Sunt văzute chiar și acțiunile și motivațiile îngerilor căzuți. Caracterul deschis și transparent al lui Dumnezeu este remarcabil. Așa cum a prezis Pavel în 1 Corinteni 6:2, cei mântuiți participă la actul judecării celor pierduți. Înainte ca fiecare păcătos să-și primească pedeapsa finală, dosarul său este revizuit cu atenție de semenii săi care știu și înțeleg luptele vieții de pe pământ. Toate vorbele și faptele celor nelegiuiți sunt cântărite prin prisma cuvântului lui Dumnezeu. Corectitudinea condamnărilor este afirmată și gradul pedepsei lor este determinat. În cele din urmă, la finalul celor 1000 de ani, Isus și cei răscumpărați se pregătesc să se întoarcă pe pământ. A venit timpul ca Satana, îngerii lui și cei pierduți să se confrunte cu consecințele finale ale acțiunilor lor. Curând, cei blânzi vor moșteni pământul, dar Dumnezeu trebuie mai întâi să execute faza finală a judecății și să curețe universul de păcat. Sfârșitul păcatului. Și eu am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu, cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. După acest sabat de 1000 de ani în ceruri, Hristos și cei răscumpărați se întorc în cetatea noului Ierusalim pe pământ. În timp ce cetatea se apropie de planeta pustită, Iisus le poruncește morților nelegiuiți să se ridice din mormintele lor. La cuvântul Său, nemântuiții din toate veacurile și din toate locurile stau înaintea lui Dumnezeu. Cei pierduți sunt înviați în aceleași trupuri muritoare pe care le avuseseră înainte de a muri. În timp ce Iisus coboară, picioarele sale ating muntele măslinilor. Un cutremur extraordinar spulberă muntele și îl transformă într-o mare câmpie. Apoi, noul Ierusalim, masiva cetate a lui Dumnezeu, coboară din ceruri și temelia sa se oprește pe câmpia pe care Iisus a pregătit-o. Când se vor împlini cei 1000 de ani, Satana va fi dezlegat din temnița lui ca să înșele neamurile, ca să-i adune pentru război. În mod uimitor, Satana reușește să-și înșele pentru ultima dată susținătorii și să-i convingă să cucerească prin forță cetatea cerească. Generalii și militarii de carieră din toate veacurile aplică îndemânările lor, pregătindu-se pentru ceea ce se așteaptă a fi o bătălie legendară. Prin aceasta, cei pierduți descoperă că inimile lor sunt neschimbate. Dacă ar fi posibil, ei l-ar alunga pe Dumnezeu de pe tronul său și ar asedia cetatea sfântă. Prea puțin realizează că războiul este pierdut înainte de a începe. Ziua judecății a sosit.
Și am văzut pe morți mari și mici stând în picioare înaintea scaunului de domnie. Niște cărți au fost deschise și morții au fost judecați după faptele lor. Deodată sus, deasupra cetății, Domnul apare pe tronul slavei sale. Toate planurile de război ale celor nelegiuiți se năruiesc îndată. În timp ce privesc fața lui Dumnezeu, cei pierduți devin dureros de conștienți de fiecare păcat pe care l-au comis vreodată. Își amintesc de fiecare moment în care și-au redus la tăcere glasul conștiinței, fiecare ocazie în care au refuzat chemările Duhului Sfânt. Unii au mers în mormânt, crezând că au reușit să-și ascundă crimele, nelegiuirile și viciile de toți. Cu rușine, experimentează la prima mână cuvintele lui Iisus din Luca 12, căci nu e nimic acoperit care să nu fie descoperit, nici ascuns și să nu fie făcut cunoscut. În timp ce o panoramă luminoasă a vieții lor îi se înfățișează, fiecare suflet pierdut înțelege pe deplin că prin propria alegere a respins salvarea oferită. În mod tragic, pacea și fericirea celor din interiorul cetății nu va fi a lor niciodată. Simțămintele de disperare și deznădejde care îi cuprind sunt dincolo de cuvinte. Răzvrătiții nu pot nega corectitudinea judecății lui Dumnezeu. Într-un singur glas ei strigă: drepte și adevărate sunt căile tale, tu împărate al sfinților. Și căzuți în prosternare, ei se închină prințului vieții. Și ei s-au suit pe fața pământului și au înconjurat tabăra sfinților și cetatea prea iubită. Dar din cer s-a pogorât un foc care i-a mistuit. În cele din urmă vine momentul pentru cei pierduți să se confrunte cu consecințele finale ale acțiunilor lor. Fără vreo avertizare, foc și grindină cad din cer. Pământul se deschide și focul explodează și din peștele de dedesubt. Și în timp ce infernul îi devorează pe cei nelegiuiți, cei neprihăniți sunt în siguranță între porțile noului Ierusalim. Fiecare păcătos este pedepsit în funcție de faptele sale. Cei cu păcate puține sunt distruși rapid, în timp ce aceia care sunt vinovați de rele oribile împotriva umanității suferă mai mult. Iar Satana, instigatorul tuturor păcatelor, este forțat să sufere cel mai mult. Pentru Dumnezeu, actul pedepsirii celor nelegiuiți este un act dureros, dar este un act pe care dreptatea să-l pretindă. Pedeapsa pentru păcat este moartea. Pe cruce, Hristos a suferit această pedeapsă în favoarea tuturor acelora ce aveau să accepte sacrificiul Său. Dar în mod tragic, cei pierduți au respins acest dar și trebuie să plătească singuri teribilul preț al păcatului. Căci iată vine ziua care va arde ca un cuptor și toți cei trufași și toți cei răi vor fi ca miriștea și veți călca în picioare pe cei răi, căci ei vor fi ca cenușa sub talpa picioarelor voastre. În timp ce ultimele rămășițe ale celor pierduți se risipesc, cetățenii Universului își înalță vocile și laudă pe Dumnezeu pentru faptul că domnia de teroare a Satanei a încetat pentru totdeauna. Având asigurată pacea veșnică a Universului, Dumnezeu își îndreaptă atenția spre crearea unui cer nou și a unui pământ nou. Noul pământ. Apoi am văzut un cer nou și un pământ nou, pentru că cerul dintâi și pământul dintâi pieriseră. După ce pământul este purificat prin foc, Domnul se apucă de lucrarea sa minunată de recreare. La puterea cuvântului Său, pământul este refăcut la frumusețea sa edenică de la început. Domnul vorbește și un covor de vegetație bogată, luxuriantă, acoperă planeta. La porunca sa, pământul și apa freamătă din nou de viață. Nenumărate creaturi complexe și magnifice de tot soiul explorează pașnice noul paradis. Atmosfera este revigorantă, pură și dulce. Pământul devine o vitrină a strălucirii creatoare.
El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Universul este în siguranță deplină. Având Noul Ierusalim drept capitală, toate ființele create se bucură sub conducerea iubitoare a lui Dumnezeu. Cei care au fost salvați de la distrugerea veșnică împărtășesc o legătură specială cu Creatorul lor, pe care nicio altă ființă cerească nu o poate aprecia. Deși păcatul și păcătoșii au fost distruși pentru totdeauna, o urmă a marii răzvrătiri va rămâne. Ce-ai pățit la mână? Sunt cicatricile din mâinile, picioarele și coasta lui Iisus Hristos. Pe măsură ce eternitatea strălucitoare aduce zi după zi, toate amintirile triste și dureroase se pierd în slava splendorii strălucitoare a cerului. Nemai fiind limitați de timp, copiii nemuritori ai lui Dumnezeu sunt acum liberi să atingă cele mai înalte ambiții ale lor. Accesul nelimitat la cunoaștere le înviorează și le stimulează mintea. Nemai fiind legați de pământ, cei răscumpărați sunt liberi să exploreze minunile infinitului univers al lui Dumnezeu. Cerul este un loc al păcii și armoniei perfecte, unde dragostea pentru Dumnezeu și pentru ceilalți umple fiecare inimă. Biblia promite că această împărăție care vine poate fi căminul tău veșnic. Iisus a jertfit pe cruce să-ți ofere ție iertare și biruință asupra păcatului. Mai mult decât orice altceva, Iisus dorește ca să trăiești alături de El pe acest nou pământ. În timp ce El tânjește să te salveze, nu te poate obliga să-i accepți darul. Tu singur trebuie să decizi să-L accepți. Nu vrei să vii azi la El? Cheamă-L acum și El va veni în inima ta.